Salutări și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi e ultimul episod din Cerebițio. Plecăm înapoi în România, adică la Craiova. Evident, un accident până să ajungem la locul unde trebuia să lăsăm mașina. Plin de accidente și incendii. Italia cu mașina asta ne-a dus la aeroport. Ăsta e aeroportul. Destul de mare, cel mai mare decât ăla de la Craiova, cred. Salut! Dacă ai ajuns până aici în video, voiam să zic că la 1000 de abonați dau giveaway tricoul ăsta cu Italia. Și dacă vrei poți să-ți cumperi și tu singur unul de pe Rogersy Hub de pe Instagram. Cam așa arată în aeroport. Am ajuns cu vreo 2 ore ceva înainte, mi se pare, înainte de zbor. Oricum am mai avut întârziere, nu înțeleg de ce. Aici am găsit un loc cu chestii și cu Juventus. Aici eram deja la coadă la îmbarcare. Pe aici am stat când să ne îmbarcăm, după cum se vede și aici. Am avut loc în față, pe rândul 4 sau 5, nu mai știu. Cred că 5 totuși. Nu mai e mare lucru, dar zborul groaznic, ca și cel de la venire. Chiar de a durat doar o oră. Da, și cam asta a fost. Ne-am întors în Craiova. Și cam atât și cu Cerebițio. Ce zic? Da, și voi un like, subscribe și ne revedem la o altă serie.